Bună ziua! Ca să vă dați seama ce s-a întâmplat. Firul practic. Vedeți, firul s-a rupt și nu mai făcea capul de cursă. Am aplicat o doză cu legătură cu creme Vago și un cablu flexibil de exterior care nu are nevoie de protecție și care poate să meargă fără și vara și iarna. Să descoperim ce e aici. Cam asta se află după anumite lucrări, cum vedeți. Cam așa sunt legăturile. Pentru mine asta este soluția corectă.